Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou episod de stand-off. Da. Cum să vă zic eu, da, deci salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de stand-off. Astăzi suntem doar noi. Dar parcă nici nu am chef să filmez. Trebuia să fac un clip în care trebuie să mă duc stand-off. Da, am apăsat să pun un like. Știu că e cringe, dar da, pentru voi eu fac, fraților. Am 10 abonați, am avut un cont care avea 26 de abonați și făceam YouTube de 2 ani. Și nu. Hai să vedem. Am găsit Deagle. Wow, ce Deagle tare am găsit. Tare rău. Ce m-a luat prostul drac. Serios, sper că mă și auzi. Am avut lag, dar l-am luat eu. Am avut lag, dar l-am luat eu. Chiar dacă nu s-a văzut că l-am luat, dar am avut lag. Mă simt răzbunat, în sfârșit mă simt bine. În sfârșit, doamne, dacă vă vedeți să trăiesc până la final, fratele meu, și tu mai făcut filmați, mă așa că a fost tare pe tare, trebuia să ne-au revanșa în fața abonaților. Da, cam aceștia a fost, da, e glumesc. Voi băieți, urmăriți-mă pe Instagram, primul link în descriere, aveți acolo tuturor de marca. Dăm doar meciul ăsta și atât. Că YouTube-ul este nesimțit și nu mă lasă să fac videoclipuri lungi. Nu știu de ce, scrieți-mi voi în comentarii. O să-i trec în pentru că asta e și am avut nervi de nu mai puteam că m-am văzut pământele și asta am zis, băi, stâmpită de s-a rătat, asta a fost răzbunarea mea, v-am lăsat, pa! Așa. O, ce Deagle frumos am. Ia să vedeți, pentru voi este asta, fraților. Bam! Stai că pot să-mi dau revive. Gata, mi-am dat revive.
Bun. 5 minute. Bă, dar cum i-a dat, mă? Cum? Naiba. Nu e snipe, frate. Să-i bat așa puțin. Spăl așa puțin mașina. Stai. Eu. Imediat trebuie să-l ajut pe... Cam atât a fost episodul de astăzi. Nu uitați de like, de subscribe, că trebuie să-l ajut pe toată. Hai, la revedere, pa, pa!